Afară copii. Primiți curatul. Dă-i bătaie. Primiți curatul. Da, mă, primește. Afară copii și frați, stați vă și mânați. Lângă voi vă alătura și cuvântul mă ascultați. Mâine anul se pornește, plăgușor să nu ești. Și începe. Zi-mă de gură. Primiți curatul. Afară copii și frați, stați vă și mânați. Lângă voi vă alătura și cuvântul mă ascultați. Mâine anul se pornește, plăgușor să nu ești. Și începe a ura. Pe la casa colinda, Ianagară mătoane, să nebune anual, să nebune debe. Sug, duce-le, mă fac dracu de ușina întâlnit. Aho, copii și zi mâna. Băi, zi-l, mă, că... Da, vă dă pe zi, mă văd că mă ca prostul ăla. Aho, copii și frați, stați puțin și mânați. Lângă voi vă alătura și cuvântul mă ascultați. Mâine anul se pornește, plugășor se înnoiește. Se începe a ura pe la casa colinda. Ianagară mătoane, să nebune anuaie, să nebune de besuc, să se pregă de besuc. Mâna mă flăcăi și suna de clopăsăi. La muța, să bătă fericită. Dacă nu dați bani, mă piși pe ușa.